V-ați gândit vreodată că simplul obicei de a consuma mere poate avea un impact profund asupra sănătății dumneavoastră? Acest fruct, atât de comun și accesibil, este de fapt o adevărată comoară nutrițională, dar totul depinde de modul în care îl consumăm. Pe de o parte, mărul poate fi un aliat puternic în prevenirea bolilor și în promovarea stării de bine. Pe de altă parte, greșeli aparent inofensive atunci când îl consumăm pot anula beneficiile sale sau chiar ne pot afecta sănătatea. Astăzi, vă voi arăta tot ce trebuie să știți despre mere, beneficiile lor surprinzătoare, capcanele pe care trebuie să le evităm și cum să profităm la maximum de acest superaliment. Rămâneți cu mine până la final, pentru că vă garantez că nu veți mai privi un măr la fel niciodată. De altfel, înainte să continuăm, nu uitați să dați un like acestui videoclip și să vă abonați la canal. Acest lucru ne ajută să continuăm să vă oferim conținut de calitate. Și nu uitați să activați clopoțelul pentru a primi toate notificările. Sunteți gata să descoperiți potențialul incredibil al merelor? Să mergem împreună! Știați că merele au un impact mult mai mare asupra sănătății decât simpla îmbunătățire a tranzitului intestinal? Pe lângă fibrele deja cunoscute, merele sunt o sursă bogată de polifenoli, compuși antioxidanți care joacă un rol crucial în protejarea celulelor împotriva daunelor cauzate de radicalii liberi. Acești antioxidanți ajută la combaterea îmbătrânirii premature și la prevenirea bolilor inflamatorii, precum artrita și chiar unele tipuri de cancer. O altă curiozitate fascinantă este că merele conțin acid malic, un compus care stimulează metabolismul energetic. Acest acid ajută la transformarea alimentelor consumate în energie, făcând din măr o alegere ideală pentru cei care doresc mai multă vitalitate pe parcursul zilei. Este o opțiune excelentă pentru gustare înainte de activități fizice sau pentru momentele în care avem nevoie de un plus de energie. Și nu doar corpul beneficiază de mere. Studii recente indică faptul că consumul regulat al acestui fruct poate îmbunătăți funcția pulmonară datorită acțiunii sale antiinflamatorii. Persoanele care includ mere în dieta lor prezintă un risc mai scăzut de a dezvolta afecțiuni respiratorii, cum ar fi astmul și bronșita. În plus, consumul de mere poate juca un rol preventiv în sănătatea cardiovasculară. Flavonoidul quercetin, găsit în principal în coajă, ajută la reducerea tensiunii arteriale și îmbunătățește elasticitatea vaselor de sânge, contribuind la o circulație mai eficientă. Este un aliment simplu, dar care oferă beneficii puternice pentru inimă. Așadar, de ce să nu transformați consumul de mere într-un obicei zilnic? Un gest atât de simplu, precum includerea unui măr în rutina zilnică, vă poate transforma sănătatea în moduri surprinzătoare. Dacă vă plac aceste informații, dați un like și distribuiți acest videoclip cu cei care ar putea beneficia de aceste sfaturi. Și, desigur, dacă nu v-ați abonat încă la canal, profitați de această ocazie pentru a o face acum. Împreună, vom descoperi cum alimentația poate fi un instrument puternic pentru starea de bine. Un alt aspect fascinant al merelor este impactul pozitiv pe care acestea îl pot avea asupra sănătății creierului. Pe lângă faptul că favorizează neurogeneza, compușii prezenți în acest fruct ajută la protejarea creierului împotriva stresului oxidativ, unul dintre principalii factori asociați cu îmbătrânirea cognitivă și dezvoltarea bolilor neurodegenerative, precum Alzheimer și Parkinson. Combinația de polifenoli, vitamina C și quercetin oferă un adevărat scut protector pentru celulele creierului, păstrându-le funcțiile pe termen lung. Acidul ursolic, găsit în coaja mărului, a fost studiat pentru capacitatea sa de a îmbunătăți funcția mitocondrială în creier. Mitocondriile sunt responsabile pentru producerea energiei celulare, esențială pentru funcționarea optimă a sistemului nervos. Când mitocondriile funcționează eficient, creierul reușește să mențină niveluri sănătoase de atenție, concentrare și vitalitate. În plus,
Consumul regulat de mere este asociat cu o producție crescută de acetilcolină, un neurotransmițător crucial pentru memorie și învățare. Această proprietate face ca merele să fie deosebit de valoroase pentru persoanele în vârstă, care adesea se confruntă cu un declin natural al acestor niveluri odată cu înaintarea în vârstă. Integrarea merelor în dietă poate ajuta la păstrarea funcțiilor cognitive și chiar la îmbunătățirea reținerii informațiilor pe termen lung. Și nu putem să nu menționăm rolul merelor în reducerea inflamațiilor din creier. Inflamațiile cronice de grad scăzut sunt cunoscute pentru impactul negativ asupra sănătății cerebrale, contribuind la dificultăți cognitive și schimbări ale stării de spirit. Antioxidanții prezenți în mere, cum ar fi flavonoidele, ajută la neutralizarea acestor inflamații, promovând un mediu cerebral mai sănătos și echilibrat. Dacă sunteți în căutarea unor metode practice și naturale de a vă îngriji creierul și sănătatea mentală, merele sunt o alegere perfectă. Începeți să le includeți în rutina zilnică și veți simți diferența în energia mentală și claritatea voastră. Și, bineînțeles, nu uitați să apreciați acest videoclip și să vă abonați la canal. Distribuiți acest conținut cu prietenii și familia care pot beneficia de aceste informații prețioase. La urma urmei, să ne îngrijim creierul înseamnă să ne îmbunătățim calitatea vieții în ansamblu. În plus, merele sunt bogate în antioxidanți specifici care ajută la reducerea inflamației cronice în sistemul nervos central. Această proprietate antiinflamatoare este esențială pentru protejarea împotriva bolilor care afectează creierul, precum scleroza multiplă și encefalita. Prin combaterea inflamației, merele contribuie la menținerea integrității conexiunilor neuronale, asigurând o funcționare eficientă a creierului pentru o perioadă mai lungă de timp. Un alt aspect fascinant este legătura dintre mere și creșterea producției de dopamină, un neurotransmițător crucial pentru motivație, concentrare și starea de bine. Consumul de mere poate ajuta la îmbunătățirea dispoziției și la prevenirea afecțiunilor precum depresia și anxietatea, mai ales atunci când face parte dintr-o dietă echilibrată. Este o modalitate naturală de a sprijini nu doar sănătatea fizică, ci și pe cea mentală. Dacă doriți să vă asigurați că aveți o minte sănătoasă și activă odată cu trecerea anilor, includerea merelor în alimentația zilnică este un început excelent. Iar dacă aceste informații vă sunt de folos, nu uitați să apreciați acest videoclip, să vă abonați la canal și să-l împărtășiți cu prietenii care pot beneficia de aceste sfaturi. Suntem aici pentru a vă aduce cele mai bune informații despre știință și sănătate, direct în viața dumneavoastră. Deci toate aceste beneficii sunt impresionante. Este important să acordați atenție câtorva practici atunci când consumați mere. Mulți oameni îndepărtează coaja, pierzând astfel o mare parte din fibre și antioxidanți. Spălarea necorespunzătoare este, de asemenea, o problemă, deoarece merele pot conține reziduri de pesticide. Întotdeauna spălați bine fructele sau optați pentru variante organice, atunci când este posibil. Un alt aspect de reținut sunt semințele, care conțin amigdalină, o substanță ce poate elibera compuși toxici în cantități mari. Evitați să le consumați. În cele din urmă, păstrați merele în mod corect, de preferință în frigider, pentru a le menține prospețimea și proprietățile nutriționale pentru mai mult timp. Merele nu sunt doar un aliment delicios și versatil, ci și un instrument puternic pentru îmbunătățirea sănătății în multiple aspecte. Sunt practice, accesibile și extrem de eficiente. Cu un consum regulat și conștient, puteți transforma acest fruct comun într-un adevărat superaliment, aliat al sănătății inimii, creierului, intestinului și multor altor funcții esențiale. Dacă știați deja despre unele dintre aceste beneficii sau ați învățat ceva nou astăzi, lăsați un comentariu și împărtășiți acest videoclip cu cei care pot beneficia de aceste informații. Nu uitați să apreciați, să vă abonați la canal și să activați clopoțelul pentru a primi mai multe conținuturi ca acesta. Ne vedem în următorul videoclip. Până atunci, aveți grijă de voi!